ăsta, mă, ureche. Dă-i mă, nu mă ține cu filmarea aceea. Tot de filmare. Asta e tunde. Până se căzește, bă! Lasă-te mai el, hai că te ține, bă! Hai, bă! Da, e tare faza, pula aia, zici că asta ține de ea și poate să facă acolo. Ține de el, băi. Da, dă-i, mă! Lasă telefonul dracului! Mă iar să răcește. Vai de pula ta, Cu pușcă, bă. Au cu pușcă. Cred că mai bine strângeai farurile. O fost sau mă, aveam așa ca o ciucură, dar ce mi-era la mare în pula mea. Eram cu ea în Spania, mă, o pulă. Hai de pula că ieși deja bucăți. În mijloc, îi bani. Amule, stând și tu când filmam ca ce stângă. Uai de pula, bă. Bine înapoi. Fai, puțin mai este acolo. Nu bine o murgă, văzut? Ia pula, bă, băge, nu? Dau la tacele, mă, dau mă până... Hai, mă nevăzat, te dau până pe zergențele. Bă, ce ardi. Uite, ți-a spus cuțitele. Hai și pe partea asta. Torce volanul. Hai zi, că așa s-o. De aici nu se vede nimic. Că n-avem. Nu se vede că stau... N-avem lumină. Da, Tot așa. soros. Omul zilei. Lumea cam pula aia 15 ani. Ia asta pușcă. Dă mai tare, bă! Pe mijloc e rupt. Am mă, pula, că un pe mai tare.